Ce pățești, omule, Vlade? Părintele a spus să te luăm de aici, degeaba te văicărești. Așa meriți pentru că îl cauți pe Mircea. Și nu te potolești! Ce aveți cu Mircea? Cine e această nebună? Au, că mă doare tot pieptul, nu mai pot. M-ai bătut? Normal, și pe tine și pe ea. Nu mai pot. Unde e popa? Trebuie să vorbesc cu el. Nu are ce vorbi cu tine. Să faci bine să asculți ce spune părintele, că dacă nu o să te aruncăm în aceeași prăpastie ca pe Mircea. Unde e Mircea? Zi-mi măcar. Pe fundul prăpastiei. Ha, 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 ha. Ai, ai,